Organizația Internațională pentru Migrație, începând din anul 2010, are proiecte pentru integrarea străinilor, aici incluzând și refugiații. Ce înseamnă aceste proiecte? Sunt diverse mecanisme prin care persoana, fie că vorbim despre persoană străină cu drept de ședere în România, fie că vorbim despre refugiați, prin intermediul organizației noastre, are un acces suplimentar la servicii de educație, servicii de sănătate. Sunt practic consilieri de organizației noastre spre care oamenii aceștia pot veni și pe care îi pot întreba. Cum îmi pot eu înscrie copilul la școală? Cum pot să îmi fac o asigurare de sănătate? Și consilierii noștri îi sfătuiesc. Referitor la decizia refugiaților sau potențialilor refugiați de a alege România sau o altă țară din vestul Europei, noi considerăm că România este o țară în care ei ar avea mult mai multe facilități și mult mai multe șanse. În primul rând, datorită faptului că în acest moment, în România, nu există o presiune asupra sistemelor sociale și asupra serviciilor care analizează și acordă statutul de protecție. În Germania, gândiți-vă că există 1 milion de cereri de protecție internațională. În România sunt câteva zeci, câteva sute. Timpul de analiză a acestor solicitări este unul mult mai scurt în România și pe lângă acest aspect, resursele alocate de către România pentru fiecare persoană în parte sunt mai mari decât în Germania sau decât orice altă țară din Europa de Vest, unde există, cum spuneam, o presiune asupra serviciilor sociale. În România, dacă ne confruntăm cu 1000 de persoane pe an, există instituții, există organizații, există voluntari, există oameni care pot gestiona foarte eficient 1000 de persoane. Într-adevăr, nu ne comparăm financiar sau nu ne comparăm logistic cu multe țări din Europa de Vest, dar tocmai datorită faptului că în România nu există în acest moment o astfel de presiune socială, noi putem gestiona foarte eficient aceste fluxuri de migranți. Nu am observat atitudini negative sau atitudini extremiste. Au existat, într-adevăr, incidente izolate în zone în care se dorea construirea de noi facilități pentru primirea refugiaților, însă considerăm că au fost incidente izolate și care nu reflectă o atitudine generală a publicului român. Dacă ne uităm însă pe internet sau pe diverse rețele de socializare, putem observa că articole au în subsoluri comenturi negative. Însă nu am văzut să iasă din mediul online aceste atitudini. Cum spuneam, România are o tradiție în a primi pe refugiați, în a le acorda protecție internațională. În România, în acest moment, există 6 centre în care aceste persoane sunt cazate și ele sunt plasate pe granița României. Există la București, Giurgiu, Galați, Rădăuți în Suceava, Șomcuta Mare în Maramureș și Timișoara în județul Timiș. Acele centre există de ani de zile. Ele funcționează, oamenii stau acolo, nu a fost niciodată nicio problemă cu comunitatea în care aceste centre există. Profilul migranților care ajung în România și caută formă de protecție, gândiți-vă că pot fi eu, puteți fi dumneavoastră, în situația în care trebuie să fugim de un pericol, trebuie să fugim de un război, trebuie să fugim de bombe. În aceste cazuri nu vorbim despre un profil anume, despre o educație anume. Sunt pur și simplu oameni pe care îi putem vedea în jurul nostru și care la un moment dat trebuie să fugă. Sunt oameni cu educație superioară sau sunt oameni cu educație medie? Sunt oameni sărași sau sunt oameni bogați? Nu există un profil anume. Sunt oameni care, la un anumit moment, au trebuit să fugă de un război, au trebuit să fugă de un pericol. Dacă erau oameni singuri, au plecat oameni singuri. Dacă aveau o familie, au plecat cu familia. Nu trebuie să ne gândim în termen de un profil al migrantului. Ne uităm în jurul nostru, vedem ce oameni avem noi în jurul nostru și aceia sunt oameni care pot, la un moment dat, fi posibili refugiați. Dacă mâine, în România, ar izbucni o problemă, ar izbucni un potențial pericol, cu toții am căutat un mediu sigur. Deci cu toții, la un moment dat,
putem fi acei posibili refugiați pe care îi vedem la televizor și de care auzim.